Noua promovată în Liga 1 FCM Târgu Mureș privește cu optimism ultimile două etape ale turului campionatului național de fotbal. Antrenorul a declarat pentru Darii TV că toate eșecurile au fost lăsate în urmă, inclusiv cel cu Steaua, iar gândurile lor se îndreaptă acum spre ultimele două etape și pauza competițională. Ne organizăm pentru, sigur, celelalte două jocuri din retur care se joacă Brașov, respectiv Vaslui, după care deja ne-am fixat pregătirea de iarnă, să o facem în Antalya, achizițiile, încercăm să căutăm jucători și să avem, într-adevăr, un retur mult mai bun și să ne salvăm. Asta e obiectivul nostru. Sunt 6, 7, 8 echipe care se luptă pentru salvarea de la retrogradare. Va fi un an greu. Înaintea partidei cu Universitatea Cluj, directorul general al clubului s-a declarat mulțumit de poziția în clasament, având în vedere că mai multe echipe se luptă pentru a se salva de la retrogradare. Pe locul care suntem astăzi ar fi onorabil pentru noi, dacă am putea un loc, două mai sus ar fi extraordinar, dar dacă la sfârșitul turului vom fi pe un loc neretrogradabil, atunci noi toți care facem parte din această echipă ne-am îndeplinit obiectivele. Suntem preocupați ce vom face mâine, suntem preocupați ce vom face în pregătirea de iarnă, ce jucători vor veni. Directorul general a adăugat că banii nu sunt o problemă. Amenda după partida cu Steaua de 10.000 de lei nu a fost mare pentru un club de Liga 1. În plus, primele și salariile sunt toate plătite la zi. Asta se datorează finanțatorilor, dar și încasărilor bune de la meciurile de acasă. Atâta timp cât am jucat cu casa închisă la meciul cu Steaua, ați văzut, într-o zi jumate s-au vândut toate biletele. Nu putem spune că suntem nemulțumiți, dimpotrivă, suntem bucuroși pentru că cred și sunt sigur că și de aici la dumneavoastră au fost foarte mulți iubitori ai fotbalului la meciurile importante pe care noi le-am desfășurat acasă. Elevii lui Ioan Ovidiu Sabău dispută vineri, 3 decembrie, de la ora 18:45, următorul meci acasă la FC Brașov. Ultima partidă este programată pentru săptămâna viitoare acasă pe Transil împotriva celor de la FC Vaslui.